Apărea în stele dințate chipul tău de atunci. Numai conturul. Nopțile mele, în nopțile mele. Stam lungit pe zăpadă, privirea îmi hoinărea printre cetini, în jur, și nu mi-era frig. Dimpotrivă. Abuream ca o pâine albă. Stelele mă priveau curioase. O, tu, carnea mea visătoare! O, voi, fosforescentelor oase! Tot viitorul călătorea. Călătorea de sus, de sub norii nevăzuți, pe fulgii cei albi că-și ningea. Dragostea mea îi apăsa. Apăsa și ei mi se topeau în răsuflare. Până la genunchi aș fi putut să intru în zăpadă dacă aș fi vrut să calc gheața. Până la cot mi-ar fi intrat mâna dacă aș fi vrut să mă sprijin mai bine de trunchiul bradului de lângă mine. Dar eu abuream pe zăpada care se topea. Se topea sub mine. Apoi s-a topit și pământul și pietrele. M-aș fi agățat de cer, dar mi-era frică să nu-l rup. Astfel ajungeam în centrul pământului tăind, cu trupul meu, un con de vulcan. Stelele, capete fără trupuri, mă iubeau. Lunecând simultan, pe o secundă cât ora, pe o oră, d-un an. E iarnă. Și eu stau întins printre cetini. Iau miezul de lavă și îl pun sub creștet și tot nu pot să dorm. Și într-una, din mine, spre tine răsar și apun.